Un copil de la grădinița cu program prelungit numărul 2 din Slatina este suspect de scarlatină. Autoritățile sanitare și conducerea grădiniței sunt în alertă de teama răspândirii bacteriei. Minorul a fost retras din colectivitate ieri, în urma apariției suspiciunii. Toți ceilalți colegi care au intrat în contact cu el sunt monitorizați de cadrele medicale. La nivelul localității Slatina, într-o colectivitate de învățământ antepreșcolar și preșcolar, s-a suspectat un caz de scarlatină în data de 3 iunie 2019, motiv pentru care s-au luat măsuri de prevenire. Întoarcerea contactelor în colectivitate a cazurilor confirmate se face numai după 48 de ore de la administrarea tratamentului și prezentarea avizului epidemiologic de intrare în colectivitate. Am luat toate măsurile care se impun în astfel de cazuri, s-a dezinfectat toată grădinița cu Preventol, s-a efectuat schimbarea lenjeriei și dezinfecția jucăriilor. Astăzi s-au recoltat extractate faringeale de la toți copiii prezenți și au fost trimise la Sanepid. Medicii pediatri spun că această boală contagioasă netratată poate avea urmări grave. Pe toată durata tratamentului, copilul trebuie izolat la domiciliu. Este o boală destul de greu de controlat în ceea ce privește contagiozitatea. Înainte se practica exudatul faringian la intrarea în colectivități, acum se pare că nu se mai face acest lucru și din această cauză avem întâlnit destul de des epidemii de scarlatină. De la începutul anului, în județul Olt au fost înregistrate mai multe suspiciuni de scarlatină, 3 dintre cazuri fiind confirmate.